Cei doi dani din autovantage. Mergem la Opel! Hai zi, Dane, o primă impresie? Interesantă. Băi, interesantă. Băi, se întâmplă o chestie foarte stranie. Continuă să se lanseze mașini noi, dar situația arată cam așa. Vrei să-ți cumperi și tu o mașină nouă și te duci la dealer, nu? Bună ziua, vreau și eu acest Opel ASTRA. Sigur, dați un avans sau faceți un leasing sau whatever. Și când primezi mașina? Păi cum când? La anul, pe vremea asta, sau la anul și la mulți ani. Lăsând gluma deoparte, am prieteni norocoși care și-au văzut mașina mult dorită după 4 luni. Norocoși, repet. Iar alții, mai puțin băftoși, care au comandat o mașină, să zicem, în iulie anul trecut, n-au văzut-o la față nici până acum și mă refer la un caz cât se poate de concret. La situația asta ciudată contribuie mai mulți factori. Criza de semiconductori, costurile de transport care au sărit în aer, backlog-ul, adică acele comenzi care se adună din urmă, râul, ramul, toate contribuie la situația asta dubioasă. Și este frustrant, pentru că mașina este adesea o cumpărătură cu o puternică componentă emoțională. Petreci zile întregi pe site-uri ca să te hotărăști ce anume ți iei. Mai pierzi alte zile ca să-ți configurezi your dream car. Strângi din fund niște ani să aduni niște bani sau îți amanetezi viitorul și te încordezi să plătești niște rate lunare babane și brusc te trezești privat de obiectul dorinței, moment în care entuziasmul se transformă în frustrare. Și atunci, unii, de exemplu, se reorientează către piața second-hand, care livrează oarecum pe loc, doar că ghișce. Și aici te vei lovi de niște prețuri deraiate. Am povestit deja în N clipuri cum mașina nouă din 2018 a nevestii mici, care acum are ceva gen 30-40 de mii de kilometri, se găsește pe OLX la aceiași bani pe care i-am dat pe ea nouă, acum aproape 4 ani. Fuck! Iar treaba asta este cu atât mai nasoală când vine vorba despre mașini mass market, cele care fac volume foarte mari, nu de vreo mașinărie exotică menită plăcerii pure, vreo mașină sport sau mai știu eu ce SUV de lux. Vorbesc despre workhorse-ul de care, pe lângă că îl iubește și îl dorește, omul mai are și nevoie. În concluzie, cam astea sunt auspiciile sub care vine pe lume această nouă generație de Opel ASTRA. Deci, s-au aliniat sau nu astrele pentru noul ASTRA? Well, după cum vedeți, nu prea. Deși acesta este probabil cel mai bun ASTRA de la ASTRA încoace. Dar înainte de a vedea ce este și cum este, așa, ca să pun sare pe rană, apropo de situația descrisă mai devreme, dacă sunteți în căutarea unei mașini noi-nouțe, intrați totuși pe autovantage.ro pentru a primi cele mai bune oferte de la un număr impresionant de dealeri, alegând astfel în cunoștință de cauză și în deplinătatea facultăților de judecată cea mai bună ofertă. Și acum că am depășit momentul publicitar, haideți să vă fac cunoștință. Prin a spune că an la rând, după Marea Revoluție din decembrie, Opel în general și ASTRA în special au fost unele dintre primele badge-uri germane cu care România post-revoluționară tranziționa spre vest. Deci n-ar fi prea exagerat dacă am spune că Opel ASTRA, alături de modele ca Volkswagen Golf sau seria 3 de la BMW din acele vremuri, au fost o adevărată religie, un adevărat cult. Anii au trecut, apoi deceniile, dar apetența asta pentru anumite modele, ASTRA, a rămas în inima românului. Percepția pe care încă o avem asupra acestui model este cea a unui workhorse, bun la toate, versatil, nu foarte scump, a unui adevărat working class hero. Doar că dacă stai și te uiți la acest nou ASTRA de lângă mine, înțelegi repede că Opel nu mai este de acord cu această percepție, sau mă rog, nu în totalitate. Chiar înainte de integrarea actuală în grupul Stellantis, adică alături de mărci precum Peugeot, Citroen, Fiat, Chrysler, Alfa Romeo, Lancia, etc., Opel a părut să-și dorească o agresivă și rapidă modernizare.
Iar această tendință s-a vădit mai ales prin electrificarea accelerată pe care pare să și-o propună. Păi hai să vedem un roadmap ca să înțelegeți la ce ne așteptăm în perioada imediat următoare. Până în 2024 vor avea cel puțin câte un model electric din absolut oricare gamă de mașini. În 2023 este programat să apară Astra E, adică fix mașina asta, dar full electrică. Am luat-o cumva în cronologie inversă din viitorul apropiat până în prezentul în care, iată, se lansează acest Astra hibrid de aici de lângă mine. Și ca să mergem și mai jos pe firul lansărilor, nu doar modele electrice au un portofoliu, ci până și pe hidrogen, precum un anume Vivaro, lansat încă de anul trecut. Și mai cred eu că în povestea asta cu electrificarea merită o mențiune specială și acel Manta GSE Electromod, a blast from the past, o reinterpretare modernă și evident electrică a unuia dintre cele mai frumoase Opel-uri făcute vreodată. Da mă, de Manta zic. De fapt, mor de curiozitate să-l văd și sper că va fi una dintre acele mașini care va depăși stadiul de concept sau de producție scurtă. Eu, sincer, așa ceva mi-aș lua. Adică faptul că o mașină este electrică nu ar trebui să însemne că ea trebuie să fie și urâtă și plictisitoare, iar această superbă reinterpretare a unei legende nu este nici una, nici alta. Revenind acum la noul Astra, el marchează și o cifră cât se poate de rotundă. 160 de ani de la deschiderea prăvăliei lui Adam Opel la Rüsselsheim pe 21 ianuarie 1862. O fabricuță ce și-a început viața ca producător de mașini de cusut. Bat și merg ca mașina de cusut, gen. Apoi au făcut biciclete și prin 1888 câștigurile aduse de acest segment de afaceri depășiseră mașinile de cusut. Iar primele lor automobile aveau să apară în 1898, 10 ani mai târziu. Dar tura asta nu vom face istorie, vreau doar să punctez faptul că 160 de ani mai târziu mașina asta se face tot la Rüsselsheim și tot în Germania. Bloodline-ul noului Astra este unul impresionant. Iată-l aici, decenii întregi de Opel Astra, un model care, iată, nici nu moare, nici nu se predă. Din punct de vedere al aspectului, The Newcomer este un salt înainte și totodată o ruptură cu tradiția. N-aș putea spune că nu-mi place. Postura este îndrăzneață, dar nu agresivă, încrezătoare, nu arogantă, confident, not cocky. Liniile de design sunt ferme, clare, au o direcție, se simte o mână fermă și sigură, cea care l-a trasat pe foaie. Chiar dacă nu e pe gustul meu, mașina mi se pare un pic prea wedgy, cu multe unghiuri ascuțite. Recunosc că prefer formele mai rotunjite, mai senzuale, dar știu că tușele astea tăioase reprezintă direcția actuală de design. Primul care îți sare în ochi ca fiind diferit este botul. Grila asta care acum integrează toate elementele frontale. Faruri, cameră, badge-ul. De fapt, ei spun că este a compass design. O linie verticală care străbate capota de la nord la sud și care se întretaie cu una orizontală de la est la vest, iar la intersecția lor viețuiește stema Opel și toate elementele funcționale devin parte integrantă a acestei grile. Interesantă mi se pare însă alegerea acestui Piano Black, care veți vedea că este o opțiune recurentă pentru multe alte elemente de caroserie și de interior ale noului model. Și după care recunosc că nu mă prea dau în vânt. Mi se pare fragil și un potențial magnet pentru amprente, mizerie, zgârieturi și mă întreb cum va arăta el după un an, 2-3 de uzură serioasă, după ce l-ai frecat de toți boscheții și gardurile din București. Nu va fi el o mare colecție de microzgârieturi? Poate, nu știu, timpul ne va spune. Regăsim același Piano Black și în alegerea two-tone a întregii caroserii a mașinii pe care o am eu aici. Rooftop-ul este fix din același material și are cam aceeași culoare, dar nu-mi displace. E diferit și interesant, adaugă o notă premium și sportivă mașinii. La această din urmă notă de sportiness contribuie și arcele gonflate ale roților și jantele masive. Well, arată foarte bine. Partea din spate lateral a caroseriei este un cât se poate de transparent tribut adus legendarului model Cadet D din 1979, iar mașina se termină cu această extensie a rooftop-ului și a tot Piano Black care se prelungește deasupra lunetei. Da, este glossy în multe elemente ale caroseriei, iar asta mie îmi dă o senzație așa de PlayStation pe roți, deși este posibil ca acest feeling să fi fost unul căutat în mod deliberat pentru a sublinia un anume aer de modernitate și electrificare. More technology, less automotive. Și sunt trei variante de aspect: Elegance, GS-Line, versiunea mai sporty, și Ultimate, adică cea mai premium, cea de aici. Dar per total, designul exterior clar și hotărât, zic eu că este o bilă albă. Neașteptat de bună imaginea de pe camerele mașinii, față-spate, acel IntelliDrive, cum îi zic ei, foarte mișto. Deci chiar e good resolution, în mod neașteptat. Ok, și acum plecăm la drum spre Sintra. Băgăm un drum de 60 de km pe seară. Cu ocazia asta vom vedea și cum se comportă farurile cu care ei se laudă atâta.
care sunt LED all around. Deci tot pe mașina asta este LED. Bun, hai să încep cu interiorul. It's a nice place to be. Se simte foarte elegant și curățel așa, îngrijit, minimalist. Îmi place, am o slăbiciune, recunosc, la mașinile cu trapă. E foarte luminos și calitate bună. Adică tot ce atingi, tot ce pui mâna e de bună calitate. Nu se simte cheap, nu se simte flimsy, nu bate, nu troncăne. Deci, din punct de vedere al structurii, al construcției interiorului, este fără îndoială foarte bine făcut. Se simte ca la o mașină premium. E drept că cea pe care o conduc eu în momentul ăsta este versiunea Ultimate. Au avut grijă să scrie și pe portieră jos chestia asta, ca să fii sigur că ai versiunea de top. Este, cum deja am spus, cea hibridă de 180 de cai, deci un motor pe combustie și unul electric. Și în momentul ăsta merg full electric. Deci ai până la 60 de kilometri, cam așa, poți să mergi full electric. Ceea ce este o distanță apreciabilă. Wow, oceanul! Jesus Christ! Da, suntem pe malul Atlanticului. Da, deci o distanță apreciabilă pentru o baterie de 12,4 kWh, pe care la o priză normală poți să o încarci în 2 ore, o oră 55, zic ei. Bun, hai să nu ne prostim totuși cu electric, hai să-l punem pe hibrid și exact asta am făcut în momentul ăsta. Bun, ideea este că poți să reîncarci bateria la frânare. Ai inclusiv acest butonel pe care scrie B și care în momentul în care l-am apăsat, mașina funcționează one pedal drive, adică în momentul în care ridici piciorul de pe accelerație, iată, frânează și încarcă zdravăn bateria. În momentul ăsta mai avem 56% din baterie și ne spune că mai avem 22 de kilometri la ritmul în care merg eu acum, un pic mai sportiv așa, dar oricum suntem pe hibrid, nu contează. Interiorul este perfect coerent cu designul exterior. Am regăsit încă o dată acel piano black care îmbracă această consolă pe care se găsesc instrumentele de bord. Opel au ales să separe această consolă de restul bordului, o decizie de design după care nu mă dau în vânt. Mie îmi place mai mult când toate elementele sunt integrate direct în bord, dar na, asta este doar o chestie de gust. Și primele lucruri pe care le remarci la interior sunt cele două display-uri babane de 10 inch care afișează parametrii de deplasare și sistemul de infotainment. Pe display-ul din spatele volanului ai afișat kilometrajul, starea bateriei, autonomia, modul de condus, whatever, toate cele, iar pe cel din dreapta, adică pe ăsta de aici, care e poziționat și oarecum central, ai navigația, infotainmentul și, mă rog, toate celelalte. Cu această opțiune fermă, cu două display-uri masive, Opel pare să zică: gata mă, uite cât de modernă și cât de 2022 e mașina asta. Dar decizia nu este all-in, pentru că multe dintre controlele touch sunt dublate și de butoane fizice. Bine, nu chiar fizice, sunt comenzi digitale cu haptic feedback pentru climă, încălzirea scaunelor și a volanului, reglarea oglinzilor, reglarea heads-up display-ului și așa mai departe. Opel argumentează că politica lor este hands on the wheel, eyes on the road și că asta este o soluție mai bună decât un control full touch. Deci un combo de display-uri și butoane, dar cu un accent care cade mai mult pe display-uri. Și apropo de aceste display-uri, acest 10 plus 10 inch de ecrane este disponibil pe absolut toată gama, doar că echipările superioare beneficiază de o versiune mai avansată a acestora, cu ramă din magneziu și ecrane edge-to-edge. Heads-up display-ul este și el foarte mișto, extrem de clar și bine gândit, neintruziv, am condus mult mașina și mi-a plăcut mult, este foarte ușor customizabil și extrem de practic. Grafica acestuia, dar și a afișajului de pe display-uri este simplă și minimalistă, aerisită, o mare bilă albă. Există și widgeturi pe care le poți adăuga, iar experiența generală este destul de personalizabilă, iar asta include și cele 8 variante de culoare și de lumină ambientală. Toată partea de procesare și inteligență este făcută de Qualcomm, pe acea platformă lor numită Snapdragon Automotive. Iar dacă ceea ce îți oferă mașina pe partea digitală nu este pe gustul tău, poți opta oricând pentru oferta de pe telefon, Apple CarPlay și Android Auto. Adică mașina este ready pentru oricare dintre ele.
Conectarea cu telefonul se poate face atât wireless cât și prin cablu, prin oricare dintre cele 3 porturi USB-C disponibile. O chestie pe care am remarcat-o și mi-a plăcut mult a fost charging pad-ul mărișor în care am căput până și iPhone 12 Pro Max-ul meu, cu care am ajuns aproape complet descărcat la drive test și nici chef să sap prin bagaje după cablul de alimentare nu aveam. Tot pe partea asta de digital stuff și conectivitate, ai posibilitatea de a controla direct de pe telefon anumite funcții ale mașinii, gen pre-cooling sau preheating, iar aplicația se numește My Opel și nu e rea deloc. Habitaculul este generos, nu m-am simțit sufocat nicio clipă, nici în spate ca pasager și cu atât mai puțin în față, iar spații de depozitare sunt grămadă, însumând vreo 30 de litri. Cât despre depozitarea aia care îl interesează maxim pe român, știți, suportul pentru butoiul cu varză, adică portbagajul, pe versiunile cu combustie are 422 de litri și 1340 cu bancheta din spate rabatată, iar pe versiunea asta hibridă are 352 cu 1270 cu aceeași banchetă rabatată. Pe versiunea hibridă este meschin portbagajul, ce să mai dăm după gard după plop, 352 de litri este mic, dar probabil bateria mănâncă zdravă din spațiu. Ce nervos e oceanul. Da, e foarte nervos, asta mă uit și eu. Bă, ce tare, deci incredibil cum arată. For Christ's sake. Cât avar. Da. Wow. The Mighty Atlantic. Oh my God, cât e de frumos. Băi, trebuie să oprim și noi să ne căscăm gura, că e păcat. Deci asta pe parte de navigație, de look, de build quality. Mașina este tot ce trebuie și chiar un pic mai mult decât atât. Bun, ai și partea asta iarăși interesantă și merită discutată, partea asta de conectare cu telefonul, ai și CarPlay, ai și Android Auto, ai și posibilitatea de a-ți instala o aplicație, acea My Opel, pe care o descarci din App Store sau din Google Play și de acolo poți să-ți configurezi diverse chestii sau poți să controlezi diverse funcții, cum e partea asta de preîncălzire sau vara vrei să răcești mașina, poți să o faci direct din aplicație. Și tot în conjuncție cu telefonul mai ai toate porturile astea de încărcare care sunt o grămadă pe aici. Apropo, ai inclusiv USB-C, deci poți să-mi conectez iPhone-ul și wireless și wired, adică direct prin mufa USB-C la sistemul mașinii. Și am și un charging pad foarte mișto, care mie mi-a plăcut maxim. Dacă te simți un pic pilot așa, dacă urlă pilotul din tine, ai posibilitatea de a controla și manual via padele vitezele, dacă vrei tu să fii in full control of the car. Dar altfel, din punct de vedere al comportamentului de drum, mașina este nemaipomenit de focusată și de poised. Încotro o îndrepți, acolo se duce. Băi, mai puțin harta, a zis foarte bine el. Dar este un Android Auto, vorba lui Dan. Ce poți să-i ceri? Bun, și acum hai să vedem ce se ascunde sub coaja oului. Platforma pe care este făcut noul Astra este EMP2 V3, așa se cheamă ea, și această cea de-a treia versiune a platformei, Opel zice că este mai bine de jumătate schimbată față de precedenta. Răspunsul direcției este mai prompt și mai bine optimizat, comportamentul de drum la viteze mari a fost cică și el îmbunătățit și eu zic că se simt toate aceste mici upgrade-uri. Cât am condus-o, mașina asta mi s-a părut adunată și sigură, precisă și fermă. Motorizările disponibile sunt după cum urmează. Două versiuni de 1.2 benzină de 110 și 130 de cai cu 205 respectiv 230 de Nm și un diesel de 1.5 la 300 de Nm. Și perla coroanei, cea de față, cu o motorizare hibridă. Un motor de 1.6 benzină și un motor electric care împreună livrează 180 de cai și 360 de Nm de cuplu. Zic eu, cifre îndestulătoare, inclusiv pentru ăștia mai amatori de putere brută. Bateria care alimentează acest motor electric și care poate livra doar el singur până la 110 cai are 12,4 kWh și împreună cele două motoare propulsează mașina până la 225 de km/h. Poți conduce și full electric până la un top speed de 135 de km/h și Opel zice că au pe țeavă încă un model de Astra și mai potent la 225 de cai. Cutia de pe modelul testat de noi este o automată în 8 trepte și poți selecta inclusiv modurile de condus, electric, hibrid sau sport. Da, așa zice, și poți seta inclusiv acel one pedal drive, adică acea frânare automată care să impună o reîncărcare mai agresivă a bateriei.
În mod full electric, autonomia mașinii ăsteia ci că ar fi de vreo 60 de km și așa și este. Dar mai spun ei că în regim de oraș, deci cu regenerare în condiții de trafic urban, poți atinge chiar și 75. Pe partea de motorizare și performanțe mă declar deci satisfăcut. Ok, ar mai fi ceva de zis? Da. Mențiuni speciale cred că ar merita și sistemul de camere al mașinii, cel de asistență la parcare, foarte bun și deștept, calitatea imaginilor afișate mi-a depășit așteptările și farurile LED all-around extrem de luminoase și de clare. Am condus-o și noaptea la greu și este o experiență plăcută. Bun, și uite că avem o puzderie de viraje, cu ocazia asta putem să vedem cum se comportă și pe viraje. Ia să o comutăm noi frumos pe sport. Bun. Și deja simți, adică în momentul în care faci trecerea de la modul hibrid la modul sport, mașina își schimbă complet comportamentul. Văd inclusiv la treptele de viteză cum le coboară și cum le urcă. Sunt cu totul și cu totul alte rapoarte. Direcția este clar mai grea, o simți că trage, dar și mai precisă. Iar mașina toată devine mai fermă și mai promptă, mai fâșneață, mai sprințară. Foarte frumos se așează pe drum. Este neașteptat de silențioasă, cum ți se pare, Dane? Nu e? Ba da, este și bine este. antifonată. Și foarte bine antifonată, da. Deci feeling de mașină premium la 33.000 de euro, zic eu că e o propunere redutabilă. Absolut redutabilă. Nice little car, doar că nu prea mai e little. Din câte am înțeles de la ei, este chiar un pic mai scurtă, cu ceva gen jumătate de centimetru decât Astra precedentă. Dar se simte măricică. Pentru bărbați contează. Bă, da. Pentru bărbați contează, eu știu ce, da. Oricum, chestia e că mi-a făcut o impresie bună din prima. Și știți cum se zice, prima impresie contează. Și chiar contează. It was a match. Da, mi-a plăcut. Și cu cât merg mai mult cu ea, cu atât îmi place mai mult. Una peste alta, modelul ăsta nou de Astra este mai mult, mai bun și mai mișto decât mă așteptam. Recunosc ca un hater ce sunt că m-am dus chitit să cârcotesc la fiecare detaliu și mi-am cam luat țeapă. Mașina este clar muncită și bine gândită. Sigur, sunt și chestii care nu mi-au plăcut, nu mă sfiesc să le subliniez, precum acele suprafețe glossy, atât la exterior cât și la interior, suprafețe despre care nu sunt prea sigur cât de bine vor îmbătrâni la o purtare mai îndelungată. Mai sunt anumite decizii de design care nu-mi plac, dar astea sunt mărunțișuri prea irelevante ca să mă împiedice să văd ce are de fapt fain mașina asta. Se conduce și se comportă excelent, are multă tehnologie și deștept implementată, acolo unde trebuie și cât trebuie. Și pe ansamblu, noul Astra e o mașină cinstită, corectă și bine gândită. Hibridul, care este și cea mai scumpă variantă, pleacă de la vreo 33.000 de euro before incentives, iar cu rabla și bonusul ăla de mediu ajunge la puțin peste 26.000. Nu e ieftină, dar zic eu că își face banii pentru câtă mașină primești. Iar cel mai ieftin Astra nou pornește de la puțin peste 19.000 și este cel de 1.2 benzină. O fi mult, o fi puțin, asta depinde de fiecare. Numai să le găsim, apropo de ce spuneam în introducere. Și Astra cade un pic în plasa asta a mașinilor noi care devin tot mai masive și mai scumpe, dar zic eu că o face totuși în limitele bunului simț. Și acum, ziceți-mi voi în comentarii, vouă cum vi se pare? Hai, curaj, nu vă abțineți, vă place cum arată, ce anume vă place la ea și ce nu. Cum o simțiți din cele povestite aici, prin comparație cu potențiala concurență și slavă Domnului, pe acest segment concurență e din plin. Ok, abia aștept să vă citesc comentariile, a fost o zi al dracului de grea de hinghereală și muncă, dar sper eu că am reușit să vă facem cât de cât o idee despre The Brand New Astra 2022, comentarii aici la noi. Dacă ești în căutare de mașină nouă, nu uita, autovantage.ro există în slujba cetățeanului pentru ca tu să poți obține cele mai bune oferte din piață. Mulțumim și Rompetrol pentru sprijin, apropo de asta, colegul meu Dan s-a gândit să se amuze pe subiectul ăsta. Vă las în compania unui mini video foarte haios, iar noi ne revedem la următorul. Până atunci, drive safe! Taking shots at the enemy.
me. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song. And you cannot save me, cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here.